A pus-o și țiganul. A dat ufa mare. Da, lua prânz. Și urmează să dea... Faliment. Nu faliment. Să moară el, să moară, de nu fi șmecherea cu cușul. De ce? Îl țin. Are pămărini care sponsorizează. Alapă Traian numărul 1. Traian. Dacă merge 2 etape cu Traian, intră în faliment. E cu Traian Bididiu, care dacă face tunuri, se duce la... Și băieți, ce să asta suntem pe Occident, suntem și noi pe... În accident, în Marea Britanie. De acolo, de la noi. Eu sunt la bucătărie, la vase, la astea. Noi suntem la case. Taci, bă, nu comui. Suntem acasă, dar nu ești la... Acasă, la case, nu? Și Rorică, de ea după.